Dragilor, azi am pentru voi o prăjitură fără coacere delicioasă care se pregătește într-un mod ușor și rapid. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Începem cu pregătirea cremei și pentru aceasta avem nevoie de 400 de ml de smântână lichidă pentru frișcă. Eu am folosit din aceasta fără conservanți, este proaspătă. Am oprit din recipientul acesta de 500 de ml 100 de ml pentru mai târziu. Tot aici adăugăm și 100 de grame sau 10 linguri rase de zahăr pudră. Amestecăm puțin cu mixerul înainte de a-l porni, iar apoi vom mixa timp de 1 minut la viteză maximă. Apoi adăugăm o lingură de esență de vanilie și de asemenea coajă rasă de lămâie. Eu am folosit de la jumătate de lămâie datorită faptului că aceasta era foarte mare. Tot acum adăugăm și 250 de grame de mascarpone și aceasta trebuie să fie rece de la frigider și continuăm să mixăm până când vom obține o cremă foarte fermă. În momentul în care aceasta rămâne lipită de cârligele mixerului, ne oprim din mixat, o adunăm foarte bine în interiorul bolului și este gata pentru a începe să montăm prăjitura. Mare grijă să nu mixăm foarte mult după ce crema s-a întărit, pentru că aceasta se poate tăia. Pentru a însiropa biscuiții avem nevoie de un pahar de lapte. Acesta trebuie să fie cald, nu foarte fierbinte. Peste el adăugăm jumătate de esență de rom sau jumătate de linguriță și de asemenea 2 lingurițe de cacao. Amestecăm foarte bine pentru ca aceasta să se dizolve în totalitate. Avem nevoie și de 2 pachete de biscuiți, a câte 100 de grame fiecare. Eu am folosit din aceia asemănători cu cei din varietatea Petit Beurre. Îi înmuiem foarte bine în laptele cu cacao, după care îi așezăm în forma în care vom pregăti prăjitura. Eu am folosit una cu dimensiunile de 22 pe 22 de centimetri, însă puteți să folosiți cea pe care o aveți la îndemână. După ce am așezat primul strat de biscuiți, așezăm un strat de cremă. Trebuie să ținem cont și să împărțim crema în 3 părți aproximativ egale. O întindem bine pe toată suprafața, după care punem alt strat de biscuiți înmuiați în laptele cu cacao și facem același procedeu până când vom avea 4 straturi de biscuiți și 3 straturi de cremă. Ultimul trebuie să fie acela de biscuiți. Vom da deoparte prăjitura și în continuare ne ocupăm de glazura de ciocolată și pentru aceasta vom avea nevoie de 100 de ml de smântână lichidă pentru frișcă și 100 de grame de ciocolată. Vom încălzi foarte bine frișca, fie pe foc, fie la cuptorul cu microunde. Aceasta trebuie să ajungă aproape de punctul de fierbere. După care adăugăm peste frișca fierbinte ciocolata, o lăsăm așa câteva secunde pentru ca ea să se înmoaie puțin, iar apoi începem să amestecăm până când vom obține glazura. Nu vă speriați dacă aspectul acestui amestec nu va fi unul foarte plăcut la început, aveți impresia că totul se va tăia, dar acesta este efectul ciocolatei într-un lichid fierbinte. Continuați să amestecați cu ajutorul unui tel și la sfârșit veți obține o glazură extraordinar de frumoasă. Iar cât timp am amestecat în ea, s-a și răcit, nu mai este atât de fierbinte, așa că acum o putem adăuga pe deasupra prăjiturii, o întindem uniform pe toată suprafața biscuiților. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să apăsați butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile publicații. În principiu, prăjitura ar fi gata pentru a o pune la frigider, însă pentru a-i da un aspect foarte plăcut, eu am folosit și 50 de grame de ciocolată albă pe care am topit-o la cuptorul cu microunde și am pus-o într-un poș. Puteți să o topiți și pe baie de abur. Decoratul este unul foarte simplu, doar trasăm linii pe toată suprafața prăjiturii, după care cu ajutorul unei scobitori începem să le unim între ele. Exact așa cum puteți vedea și pe imagine. După ce am terminat și cu decorul, punem prăjitura la frigider pentru 5-6 ore sau o puteți lăsa și peste noapte. În așa fel biscuiții se vor înmuia foarte bine, iar glazura se va întări și ea. După 6 ore eu am scos prăjitura de la frigider, am tăiat o felie pentru a vă arăta cum este și la interior. Nu doar că are un aspect foarte plăcut, dar este și foarte gustoasă. Încercați-o și voi pentru că cu siguranță vă va încânta. Dragilor, sper că v-a plăcut această rețetă. Dacă este așa, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri pentru că întotdeauna cuiva îi poate fi de folos. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!